Gugu. Gugu, gugu. Aga, gugu. Baby, baby, baby. Whoa, whoa, whoa. Ai sim, primar. Com G să am dat sau nu? Bun, fotbalist ai și? Ai și, da? Da. Ai și fotbalist? E greu, dar ce să facem? Trebuie. Să te vândă pe milioane. Dar muzicant ai și? Să cânti la anunț. Când? Foi verde, belo e roz. I-am zis. Eu îți cânt așa. Eu sunt muzicant, ca și tata o vrut. Și? Ia de rap din Anda fotkajca. И вот так. Не скримайте, пожалуйста, сейчас. Сейчас я фильмует. Не надо мне бешаться. Nu înțeleg la tine infericirea, mă, dar mine nu prea. Și bun așa, să te vadă toată lumea. Și mami, ne invitați și pe noi, poftim la masă. Hai să fii primari. Primari. Hâle, hâle, gaga, gaga. Gâgă. Ce faci? Gaga, gaga. Iar te-ai pus în covată. Dacă te-ți bănțui, te-ți bințui, te-ți bințui. Tu vrei în brațe? Tu vrei în brațe? Vrei în brațe? Tăticul nu poate. Tăticul nu poate. Drân, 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 drân. Tu știi că copiii în minte conștientizează, își dau seama. Drân, drân. Drân, drân. Drân, drân. Drân, drân. Drân, drân. Drân, drân. De așa tu faci câte o nimică, parcă